Salutare tuturor, eu mă numesc The Best Better și astăzi să vă arăt cum să vă descărcați GTA 5 pe Android. Întâi, intrați pe browser și scrieți așa: download, download GTA 5 for Android. Dați OK și vedeți că este a treia variantă, download GTA 5 for Android Snap format. Este aceasta. Și dați download. Dați pe acesta. Nu va trebui să mai dau deja pentru că am acest joc. Foarte super. Atâta vreau să vă arăt. Dacă vreți să vă faceți hack la GTA 5, urmăriți celălalt videoclip al meu. Pe bune v-am